Твоя кличка Шампур. Да. Насаживаешь и жрать. Моя кличка Говно. Ui, dacă și mă rog, e cu până mă ți vede cum el plăși. Oi. Eu nu mă mai joc și cu asta. Joc de căcut. Ei dau desconect. Dracu, eu cu ele. Eu cu el prăjește. Ai, bra. Mă prăjește cu ele. Nu Maria, cu răzvălântă. Scrap n-aveam. Joc de căcut. El vine naked. Am făcut ceva? Spărăiți. Tine. Voi. Nu mai ajungem. Duci-mă aminte. Eu misterie, Alexandru. Auzi, ei. Ei dau desconect. Vai, fiule. Eu nu mă mai joc căcatul ăsta, ce joc? Auzi, ei. Ce zici la o gre? De crude, logrei cu una. Vine niște naked m-au pus. Auzi, ei. Da. Am spus numai așa, am pocnit ceva. Și... Au, 50 grame? Da. Nu știu cum, mai Am gândit mâncat. de pe suflet. Am mâncat de asta cu mac. Mai te droghezi, bei. Cu opioid. Cu opioid, care opioid? Ei, opioid, blin, nu știu cum dracu zici. Ui, Nu mai ne-am. rângă. Eu tot. Te mult nu mă arăs așa. Бедный, да, обидно, капец. Вы быстрый тут весело дынсу, вы капец. Я мне тоже волтаться. Stai. Ui. L-am luat. Jocul ăsta nu m-a învățat nic. 1000 de ceasuri au. Jocul nu m-a învățat nic. Зачем? А, прикиньте. Ова. Республик свободы. Ой. На душе, по душе. Am nostalgie. La inimă. Mâna la inimă, da băieți cu inima la mine. E puțin să locoase ca spun mâna la Păi asta. pui și păcet. Ой, ну pune. Yes, că iaiu. О, perfect. Dă-te capă că nu... A, băieți, o lunari. Așa, băi, așa. Dați din cap într-o parte din alta. Băi, și de frumos. Asta numărul de reculegere pentru ceea ce pierdut Alexandru. Aici rămâne, băi. Am jucat ceas la Capul jos, capul jos. Capul jos. Închinați-vă la flagul suprem. Suca. Bălea, așa de bine să fie. Советик. Unde pui? Nu, să zic, nu am făcut. Сейчас distrugem tot serverul e nostru, e gata. Și? Unde să fac screenshot? Давай. Este? Oh. Discord? Să- Trebuie să înregistrez momentul ăsta. Dacă vrei... Și toate nu arată. Давай, eu pun alt Z. Ultimele 5 minute.